Amin. Spunem un bun venit tuturor în această după-amiază, în acest loc și dorim ca spre slava lui Dumnezeu să cântăm împreună imnul Vin la Iisus azi, nu întârzia, numărul 457. Tatăl nostru care locuiești sus în ceruri, în aceste momente de bucurie, momente de fericire, potrivit Scripturii, Tu ai spus că atunci când un păcătos se întoarce la mântuire, mare bucurie este în ceruri. Amin. Tatăl nostru, îți mărturisim sincer că în locul acesta este mare bucurie. Toți suntem fericiți pentru că 3 suflete se întorc la Tine. Amin. Vor să Te accepte ca Domn și Mântuitor al lor personal. Te rugăm să-i binecuvânți, să le binecuvânți familiile, să binecuvânți întreaga asistență. Amin. Duhul Tău cel Sfânt să umble de la inimă la inimă, să ne conștientizeze de nevoia noastră după Tine, Mântuitor scump. Amin. Vino prin Duhul Tău cel Sfânt și călăuzește vorbitorul. Ajută-l-i ca în tot ceea ce are de spus din partea Ta, noi să luăm la inima noastră, în conștiința noastră și să trăim așa potrivit cum ne înveți Tu. Amin. Pentru toate îți mulțumim și Te lăudăm pe Tine ca Tată, pe Domnul Hristos și Duhul Sfânt în veci. Amin. Amin. Amin.
Vă spunem tuturor un bun venit în locul acesta unde Biserica Adventistă din Năsăud își desfășoară programele de închinare înaintea lui Dumnezeu săptămână de săptămână. E adevărat că ne desfășurăm programele într-o cameră alăturată, dar astăzi, datorită numărului mare de musafiri, ne adunăm în acest spațiu care sperăm să fie un loc în care fiecare din dumneavoastră să auziți glasul lui Dumnezeu în suflet. Spunem un bun venit celor trei. Și astăzi este o ocazie specială pentru ei, dar și pentru noi toți. Fiecare moment de întâlnire este un moment în care e important să-L avem prezent în viața noastră pe Duhul Sfânt, Duhul lui Dumnezeu, care va face ca acel cuvânt care va fi rostit să devină roditor în viața noastră. Prin cântare și rugăciune am invocat prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru și credem că El este aici pentru a face ca programul acesta să nu fie doar un program prin care lăudăm pe Dumnezeu și ne bucurăm de decizia celor trei, ci să fie o ocazie în care Duhul lui Dumnezeu va vorbi în mod personal fiecăruia dintre dumneavoastră. De aceea dorim ca întreg programul să-i fie închinat lui, Dumnezeului nostru. Amin. Amin.
de praf, un chip de lut. Te simți atras de o forță iubitoare, fără mari început. În ochii lumii nu găsești speranță și nu înțelegi în vorba ei nimic. Te simți atras de o sferă mai înaltă, un tainic glas ce l-auzi șoptind. Și într-o neînțeleasă contopire, uiți frământări și nemușcări, uiți că ești tu, fără mărgitire, și lași orice vis, căci nu mai trăiești. Și atunci îți e ușor să asculți orice va spune, să mergi, să stai, să crezi, să aștepți, căci El e Cel ce trăiește în tine. Iar tu simți ca la fica o deschide. Nu mai ești tu fără mângâiere. E El. Mister ascuns în universul. Amin.
viață, căutori cu distracții și averi, iar anii tăi treceau ca fumul și te duceau spre nicăieri. Un gol imens în pieptul tău creștea din zi în zi mai mult și nu puteai să înțelegi ce vrea al inimii tale. Adesea, ochii lăcrimați priveau cu teamă către cer și parcă o rază de speranță lucea în traiul efemer. Dar Domnul te veghea din ceruri și dintr-o viață de păcat te-a ridicat cu braț puternic și de la moarte te-a salvat. Ți-a spus că fii va lângă tine, chiar de furtuni te vor lovi, că Cel va fi al tău cârmaci și că mereu te va iubi. Azi, pașii țin drept spre Domnul și viața ta îi văruiești. Timidă, ruga ta se înalță, învață-mă să te iubesc. Ajută-mă, Părinte bun, să lupt cu tot ce este rău, căci azi, prin viața mea predată, vreau să devin copil al tău. Amin. Amin. Mulțumim lui Dumnezeu că pe acest pământ în care există multă durere, multă suferință, Dumnezeu ne oferă și momente de bucurie și clipe de sărbătoare. Astăzi îi aducem laudă, cinste și mulțumire pentru că ne putem bucura.
Și astăzi avem onoarea să ne bucurăm și să fim părtași la sărbătoarea și bucuria celor trei. Pentru că timpul este deja înaintat, o să tai și din introducere, și de la mijloc, și de la final și o să mă rezum la câteva cuvinte. Astăzi este sărbătoare, dar de mâine începe lupta. Dar lucrul cel mai frumos este că în Cuvântul lui Dumnezeu găsim scris următoarele cuvinte. Apostolul Pavel în 2 Corinteni 2, cu capitolul 2, cu versetul 14, scrie așa: mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne poartă totdeauna cu carul lui de biruință în Hristos și care răspândește prin noi în orice loc mireasma cunoștinței sale. Prin Iisus Hristos, prin faptul că astăzi intrați cu El în legământ, intrați în cea mai frumoasă alianță cu care omul poate să intre vreodată, cu Iisus Hristos. Și cine vrea să se unească cu Iisus Hristos, Scriptura spune că totdeauna Dumnezeu îl va purta într-un car de biruință. De mâine, așa cum s-a întâmplat și în cazul Domnului Hristos după botez și niște zile de post și rugăciune, ispititorul s-a apropiat la el și a zis: ești tare, ești puternic, fă din pietrele acestea pâini. Într-o zi la voi va veni poate un coleg, un prieten și va spune: Dănuț, ești tare sau slab? Dacă ești tare, ia bea paharul ăsta cu alcool. Ești slab, nu poți, vezi? Împreună cu părinții mei ne-am ocupat cu cultivarea legumelor. Și de mic, mama și tata m-au dus la piață. Și când am crescut mare, am fost cel care, de la 18 ani, după ce am luat permisul, mă duceam la piață. Și într-o ocazie, în timp ce vindeam castraveți, și prețul era undeva la 2 lei și mai cobora în funcție de cantitatea pe care cineva o cumpăra, la 1,80 lei, 1,70 lei, vine la mine cineva și spune: cât e prețul? 2 lei. Și dacă ți iau mai mult, 1,80 lei. Și dacă ți iau toată marfa, 1,70 lei. Mai negociem și spune la un moment dat: ai curaj să-i dai pe toți cu 1,50 lei? Stau, mă gândesc, zice: cum e? Ai curaj să-mi dai cu 1,80 lei sau e slab? Stau, mă gândesc și spun următorul lucru: să știi că sunt slab. Nu pot să ți dau cu 1,50 lei. Dar zic, tu ești tare să-mi iei pe toți cu 2 lei? Și n-am mai zis nimic și a plecat. Când îți va spune cel care te va provoca și vă vor provoca: ești tare să bei sau slab? Spune: uite, eu sunt slab și nu beau. Dar dacă tu ești mai puternic ca mine, arată-mi și tu că 2 ani de zile nu bei. Dragii mei, cu Iisus Hristos veți obține biruință după biruință, dacă de El nu vă veți despărți. Aceasta îmi doresc pentru voi, dar aceasta îmi doresc și pentru mine și pentru fiecare dintre dumneavoastră. De ispite și provocări nu vom scăpa. Dar să-i mulțumim lui Dumnezeu că Iisus Hristos este de partea fiecăruia dintre noi și vrea să devenim puternici prin El. De aceea doresc tuturor o viață de biruință, o viață frumoasă alături de Iisus Hristos și marea bucurie pe care o avem în calitate de creștini. Atunci când El va reveni din nou în slavă, fiecare dintre noi să ne bucurăm că suntem mântuiți. Dumnezeu să ne ofere harul și mântuirea sa fiecăruia. Amin. Amin. Haideți să cântăm în continuare împreună un imn plin de frumusețe, de bucurie, imn care să îl cântăm cu toată bucuria inimii noastre. Ce fericire am pe Iisus, 387. Să-l cântăm încât să se audă, dacă trece cineva pe stradă, să vadă că aici este bucurie și sărbătoare și să audă cântecul nostru cu mare drag.
bucurie. Vă pot spune despre mine, nu m-am născut într-o familie creștină, n-am cunoscut Biblia, n-am cunoscut rugăciunea și am sperat că mergând pe un drum, pe o carieră, voi fi fericit. Dumnezeu a fost bun cu mine și m-a dus până într-un punct de unde se deschidea o perspectivă de succes. Dar în anul 5, când eram la conservator la București, l-am descoperit pe Iisus Hristos. Și atunci s-a rupt filmul. Adică, cu adevărat, am descoperit ceea ce era căutarea sufletului meu, după care tângeam. Ori, fericirea pe care am găsit-o în Iisus și în fețele și în cântecul vostru provoacă tot ceea ce pretinde a fi fericire și demonstrează că nu există alta decât în Iisus Hristos. Amin? Amin. Amin. Dragii mei, suntem la o întâlnire de suflet. Este un eveniment deosebit. Și personal sunt surprins să văd atâta lume. Mă gândeam și mă pregătisem pentru o întâlnire de 12, 15, 20 de persoane. Acum însă și bucuria mea e de plin. Iar subiectul se cheamă botez. Ce e botez? Am văzut în adolescență un film, un documentar despre Titanic, când o sticlă de șampanie legată de un odgon se spărgea de pupa vasului. Au botezat vasul. Ce au făcut? Au botezat Titanic. Dar ce-i botezul? Am cumpărat un cățeluș. Cum îl botezăm? Păi, Rex. Botezăm copilul la primărie, numele sau la spital. Să-l cheme, am auzit și ciudățenii, să-l cheme Dolar. Da, e un copil numit Dolar. Asta nu, acum înainte de a se da legea că n-ai voie să pui orice fel de. Ce însemnează a boteza? Dragii mei, din păcate, botezul este un fel de, sau a ajuns un fel de identitate civilă prin care un cetățean se deosebește de alt cetățean. Dar nu are nicio treabă cu Dumnezeu. Iar oficiantul își face și el o treabă pe care nu o pricepe nimeni. Ce este oare botezul? Aș vrea să deschid Sfânta Evanghelie după Matei pentru primul tablou. Citesc capitolul 3, versetul 13 și mai departe. Atunci a venit Iisus din Galileea la Iordan ca să fie botezat de el. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuit să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Drept răspuns, Iisus i-a zis, lasă-mă acum, căci așa se cade să împlinim tot ce trebuie îndeplinit. Atunci Ioan l-a lăsat. De îndată ce a fost botezat, Iisus a ieșit afară din apă și în clipa aceea cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu pogorându-se din cer în chip de porumbel și venind peste el. Versetul 17. Și din cer s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcere. Dragii mei, ce se întâmplă aici? Cine este Iisus Hristos? El nu are nevoie de o cetățenie. El nu are nevoie să fie identificat ca unul dintre mulți. Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, a venit pentru un plan de salvare. Vă rog, priviți în jur, eu vă văd. În 50 de ani, nici unul din noi nu va mai fi. E teribil. Noi suntem niște condamnați la moarte.
Noi suntem într-un lagăr de exterminare numit Pământ. Și copiii noștri vor gusta moartea. Care este sensul vieții? Pentru ce trăim noi? Și Iisus a spus, Tată, mă duc să mă fac om ca ei, să iau identitatea trupul lor, povara păcatului lor, faptul că sunt muritori asupra mea, prin botez, El a devenit unul ca noi, prin cruce a plătit datoria ta și a mea, prin rănile Lui eu sunt vindecat și prin învierea sa, dragii mei, a deschis poarta vieții veșnice. Nu 50 de ani, nu 80 de ani, nu un ramolit la 100, ci tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte. Ăsta este planul, culoarul în care apare conceptul de botez. Amintiți-vă Iordan. Amintiți-vă pe Ioan Botezătorul, pe tot malul Iordanului, mulțime de oameni de toate felurile, venite din toate părțile Palestinei și din Siria. Iar Iisus intră în apă, Ioan invocă prezența lui Dumnezeu și îl cufundă. Cuvântul botez vine de la grecescul baptizo, care semnează scufundare. Când cineva scufundă un vas să-l spele, a baptizo vas, cratița. Deci, scufundare. În momentul când l-a scufundat, a dispărut, nu mai e. Când a scos, a apărut. Botezul, și aș vrea să vă citesc ce spune Sfântul Pavel în Romani, capitolul 6, aici, zice așa: nu știți că toți câți am fost botezați în Iisus Hristos, am fost botezați în moartea Lui. Adică, păi dacă El s-a făcut una cu mine, murind pentru mine, și eu mă fac una cu El în speranța învierii. El a luat păcatul meu și eu i-am luat viața veșnică. Este un substitut, un schimb, un dublu substitut. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, auziți, în momentul în care candidatul care vrea să intre în legământul salvării, să fie cetățean al cerului, se declare vinovat și vrednic de moarte. Și când stă în apă, el declară că e mort. În momentul când îl cufundă în apă, l-a îngropat. Și când a ieșit din apă, să citim. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați împreună cu El, pentru că după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa și noi, atenție, să trăim o viață nouă. Îmi amintesc de cuvântul pe care l-a spus Sfântul Pavel în Galateni 2:20. Ascultați. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. E atât de important să înțelegem faptul că vei muri și voi muri. Că Dumnezeu nu vrea ca să rămânem robi țărânii, prizonierii morții. Și murind Hristos, mi-a oferit șansa ca prin credință, prin dubla substituire, El cu mine și eu cu El, să am intrare în viața veșnică. Și după cum Hristos a înviat, toți cei care au crezut în El, așa cum iese cel botezat din apă, vor învia la viață fără de moarte și tinerețe fără de moarte. Dragii mei, aș vrea să vă povestesc un caz real. Cine dintre dumneavoastră a auzit de Valeriu Cunin? Trăiește în România. În 1996, pe strada Bălăilei din Galați, era ora
9:30 dimineața, intră la o casă de schimb un tânăr. La casă era o operatoare angajată, o tânără de 24 de ani. Bună ziua! La casă de schimb dai valuta sau dai banii, le iei și primești convertiți. Și el scoate în loc de bani un pistol. Și spune, banii sau viața? Dar femeia care știa că dacă dă banii, nu numai că o dă afară, dar o pune să plătească. Nu pot să-ți dau număr. Și într-un moment de teamă, de a nu veni cineva, au omorât. Își bagă pistolul în buzunar, era recidivist, a mai văzuse condamnare de 2 ani și ieșise de curând. Omul iese, câți bani avea? Mai nimic dimineața. Și dispare. După 2 săptămâni este prins. Mulțumim lui Dumnezeu că există o tehnologie destul de soft, destul de avansată, încât răufăcătorul aici pe pământ va fi prins, cu atât mai mult de Dumnezeu. E prins, este băgat la pușcărie, în închisoarea din Galați. Tipul însă, voinic, expert în bătăi, în momentul în care bine, se face un proces, se descopere că a mai avut și alte jafuri și condamnările lui cresc. Cresc la 20 de ani. Asta înseamnă condamnare pe viață. Și atunci, într-o zi, trecuseră 2 ani de închisoare la Galați, când a intrat gardianul să scoată gunoiul, ca o panteră cu dinasurit, cu un cuțit făcut dintr-o tablă, l-a tăiat la gât, bine, nu ca să moară, l-a luat, l-a șantajat, unul dintre, lucra cu încă unul, tot un mardeiaș, un criminal, a sărit și s-a dus spre grilajul culoarului, unde era un alt gardian. Până să prindă de veste, Curin l-a lovit, celălalt cu el, împreună, îl țineau pe ăsta, nu era căzut la pământ, pe ăsta cu țitașul la gât și au spus, dă-ne drumul, dacă nu te omorâm, nu știu cum, să vină directorul. Între timp, cel lovit, care căzuse lângă o celulă, un dormitor de 25 de inși, a reușit să scoată cheia, să descuie repede celula, ușa dormitorului, unde pușcăria și văzuseră și știți ce se întâmplă când unul fuge. Toți sunt pedepsiți. Și de teama să nu fie pedepsiți, au tăbărât pe Curin, au tăbărât pe celălalt și, în fine, a mai primit încă 4 condamnări la condamnarea pe viață. Vă dați seama. Iar Valeriu Curin a ajuns dus în închisoarea de maximă siguranță. Am fost eu acolo chiar la Viețaș, din Craiova. E închisoare penitenciară de maximă securitate. Știți cum este? Eu am fost chiar acolo la Viețaș. Este pușcăria, cu zid, cu pichete, cu oameni, cu mitralierele, se mă ghimpa. Intri înăuntru și te așteaptă o altă centură. Centură formată din, știu eu, zidurile dormitoarelor, 2 etaje, dacă ne amintesc, și mai este o a 3-a unde sunt viețașii. Înainte se condamnau la moarte. Azi se comută pe 20-22 de ani. Știți dumneavoastră că acolo, când am intrat, eram singur, luat cu arma mea, cu Biblia. Cel care m-a condus înăuntru a spus, domnul pastor, zice, nu vă supați, eu nu intru acolo. Intrați pe proprie răspundere, eu vă descui și treaba dumneavoastră, nu intru eu. Mi-a deschis grilajul, era grilajul și apoi încă ușă. Mi-a deschis grilajul, am intrat și am încuiat, am stat afară, iar eu am bătut la ușă, mă rog, am deschis, erau 7
la data aceea doar 7, creștini. Oameni care aveau Biblia, o primiseră, studiau, m-au primit, m-am îmbrățișat, la figura afară. Eu eram cu frații mei, vă spun, nu este om rău care să nu se poată întoarce la Dumnezeu. Tâlharul de pe cruce, amintiți? Saul din Tars, criminalul, amintiți? Ei bine, el a fost dus la pușcăria de maximă securitate din Craiova. Și în Craiova, pentru că știau ce au făcut gardienii, știau ce a făcut celălalt, și pentru că era violent, Valeriu Curin era cumplit de violent. I-a trecut pe lista primilor 10 periculoși din România. Atenție! Cei mai periculoși din România, Valeriu Curin, care moară o fată, sare la gardian, care e animal. L-au înlănțuit de pat. Nu știu dacă înțelegeți. Picioarele și mâinile înlănțuite. Și se temeau de el. Și când veneau gardienii, așa ca să recunoască, îl băteau. Și ăsta râdea și el, scrie-ți de aici și vă arăt. Nu o să scăpați niciunul. Și ăștia și mai tare îl băteau și el mai tare râdea, pentru că le făcea în contra. În camera unde era el nu stătea singur, pentru că avea nevoie de apă, de murdărie, de, mă rog, toate câte trebuiau și i-au adus un cirac nou, tot în zelie. Cum te cheamă? Costel, pe mine Valeriu, dăm apă, dăm cutare și la un moment dat Costel scoate o carte. Carte? Ce citești, mă? Citești și eu o carte. Ce? Era Biblia. Auzi? Dă și mie. Și așa cu mâinile a deschis și a dat de o scenă tare, fierbinte, Samson și Dalila. Place. Era pe limba lui. Mai deschide și mai găsește una tare. Și auzi, dă și mie să o citesc. Nu ți-o dau. Dar Curin acum de plictit și de... Și-a găsit totuși, vezi, Duhul lui Dumnezeu lucrează, nu înțelegi cum. A cerut de la serviciul umanitar pentru penitenciare o Biblie. Și-au dat. Și Valeriu Curin a început să o citească de la început și în timp ce o citea, rotițele din suflet au început să-i deschidă mintea. Și când a ajuns la Iisus Hristos, a zis, asta e. Acum înțeleg. Tot răul meu, toate blestemele mele, eu am fost robul diavolului. Dragii mei, asta s-a întâmplat în 2005. Valeriu Curin a început să vorbească frumos de gardienilor. Îl băteau și își cerea scuze. Băi, s-a întâmplat ceva cu ăsta. Ce-i cu el? Ce se întâmplă cu Valeriu Curin? Au început să-i desfacă cătușele. Era respectos, citea mult, ăștia se uitau prin vizetă. Ce face? Se roagă, citește. Vedeau ce se întâmplă cu el. În 2007, Valeriu Curin, în incinta pușcăriei Timișoara, a cerut să fie botezat în Biserica Adventistă. Nu știu dacă înțelegeți. Un arhicriminal, unul din top 10 periculoși, devine Sfântul Valeriu. Dacă putem spune. Cum a fost Maria Magdalena, și avem Sfânta Maria Magdalena. Mulțumesc frumos. Să rămână. Dragii mei, și acum vine bomba. În 2008, a stat deja din 96 până 2008, 12 ani. A trecut jumătate din termen. Și de obicei, la jumătatea perioadei, intră în comisie și se ce facem? Îl mai retrimitem înapoi și peste un an, iar în comisie, iar. Dar la Valeriu Curin a fost atât de convingătoare schimbarea, convertirea înseamnă schimbare, dar convertitor.
schimbarea. Atât de convingătoare încât au spus, l-au băgat în comisie și comisia a spus eliberare. Și acum vine surpriza. Valeriu Curin spune, nu vreau. Vreau să rămân în închisoare. Afară sunt nimeni. Aici sunt criminali. Vreau să vorbesc criminalilor din închisoare. Vreau să fiu misionarul lor. Rămân mai departe în pușcărie. Și Valeriu Curin e și acum deținut în închisoarea din Timișoara. Nu știu dacă mai e, dar cert este atunci când am aflat prietenul meu, George Uba, l-a botezat. Adică sunt chestiuni absolut reale. Dragii mei, ascultați un cuvânt. Și acum voi vorbi două vorbe despre aceste trei subiecte. În 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 17, scrie: dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Atenție! Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Apa botezului însemnează mormântare. Însemnează nu grațiere, ci amnistiere. Am șters. Dosarul tău l-am pus pe foc. Nu mai există. Vreau să vă dau un caz, ca să înțelegeți cât mai clar. Când Napoleon a intrat în 1806, dacă nu mă înșel, în Viena, spionajul, al lui Napoleon, au descoperit pe cel cu care negocia termenii păcii că el însuși era spionul care număra tunurile, se interesa câte divizii are, deci în loc să fie un negociator, devenise un spion. L-au prins, era ducele de Braunschweig, și au spus curtea marțială, condamnat la spânzurătoare. Și a venit a doua zi, după pronunțarea sentinței, când a venit Napoleon în palatul Schönbrunn, unde era cazat, asistentul lui îi spune: Sire, vă așteaptă o doamnă. Pe mine, da. Și o femeie frumoasă, distinsă, gravidă în așa. Se ducește la picioarele lui și spune: Sire, ai milă de soțul meu. Și el spune: soțul dumitale nu merită milă. Și eu zic: nu vă cer ce merită. Mila se oferă nu pe merit. Altfel n-ar fi milă. Aveți milă de copilul meu și de soțul meu. El avea documentul pe care l-au surprins, scrisoarea acestui Braunschweig, în care erau datele pe care le dibuise. Recunoaște scrisul acesta? Da. Acesta este actul de condamnare. Doamnă, zice, luați-l, faceți ce vreți cu el. Și să uită spre focul din vatră. Și am să-mi permiteți? E treaba ta. Și atunci femeia aruncă documentul, iar el spune: nu mai am niciun act, niciun corp de ligat. Soțul tău va trăi. Aceasta însemnează iertare. Nu este pe plată, nu-i pe merite, nu-i prin ținerea unor porunci, ci prin credința în plata plătită deja, înainte ca Valeriu Curin să știe că Hristos a murit pentru el. Și aici este minunea cea mare. Hristos ne liberează. Dragii mei, azi este sărbătoarea botezului. Azi 3 suflete au hotărât să se predea lui Hristos, ca să scape din blestemul morții și prin Iisus Hristos să se prindă de toate clipele vieții lor de mâna întinsă a vieții veșnice și a învierii. Dumnezeu să ne ajute lor, dar și nouă, ca niciunul din cei care suntem aici, să nu pierim, ci să avem viață veșnică. Amin? Amin. Amin. Așa să ne ajute.
Sfânta Scriptură spune că Iisus boteza unde erau ape multe. Ioan boteza la Iordan. Suntem aici într-o încăpere și nu este apă, nu-i așa? Jos, în curte, este pregătit un bazin special pentru botez, unde vom coborî în următoarele minute. Dar înainte de aceasta, îmi revine rolul de a-i prezenta pe cei trei înaintea dumneavoastră. Am să încep în ordinea vârstei. Sora Tomeagă Elena s-a născut în plaiurile Maramureșene sau pe plaiurile Maramureșene, într-o comună în care prezența Bisericii Adventiste este foarte bogată și de tânără a cunoscut mesajul Evangheliei. Și de-a lungul întregii vieți a așteptat momentul acesta și l-a dorit. Ne bucurăm că dorința sufletului îi se împlinește astăzi. Sunt Giozan, Marius, Daniel, eu știam Dănuț. Da, e adevărat, fiecare dintre dumneavoastră primiți un nume nou, dar nu astăzi. Numele acela nou îl veți primi atunci când vom intra cu toții în Împărăția lui Dumnezeu și vom avea un nume nou. Botezul este doar începutul drumului pe care noi pornim împreună cu Iisus. Și cel mai tânăr, dar nu cel din urmă, Nicolas. Nu știam că te cheamă și Alex Stoian, care hotărăște ca de tânăr, de foarte tânăr, să îi dedice viața lui Dumnezeu și să trăiască cu Dumnezeu. Fiecare dintre dumneavoastră aveți un vis, o așteptare din partea lui Dumnezeu prin actul acesta al legământului. Vreau ca să vă spun un lucru. Așteptările dumneavoastră vor fi însutit împlinite. Poate nu atunci și în modul în care vă așteptați din partea lui Dumnezeu, ci la modul și la timpul în care Dumnezeu găsește de cuvință. Dar mai mult decât atât, El va deschide orizonturile veșniciei pentru dumneavoastră și va face ca fiecare perspectivă să capete un sens pe care doar El, Dumnezeu, poate să-l dea. Și dacă astăzi începeți o viață nouă cu Iisus, viața aceasta trebuie să trăită în fiecare zi cu El. Pentru că atunci când va veni să poată să spună, bine, rog, bun. În Comitatul Bisericii din Bistrița, de care aparține grupa din Năsăud, cei trei au trecut prin momentul mărturisirii de credință acolo și ne bucurăm să te auzit această mărturisire care va fi completată de un moment care va avea loc în jurul spațiului de botez. Dorim, toți cei care suntem aici, împreună cu familiile dumneavoastră, ca să vedem bucuria mântuirii echipul dumneavoastră în fiecare zi, până în momentul în care vom fi cu Domnul Hristos. Și de atunci, toată veșnicia. Amin. Amin. Pentru a coborî în curte, o să urmăm pe sora Narcisa și candidații de botez. După care, rugămintea este să ne întoarcem cu toții aici pentru a încheia procesiunea aceasta cu momentul primirilor și momentul încheierii serviciului. Și la final, frate pastor, în fața cofetăriei e o masă de Am putut să las asta la urmă. Deci,